Hei, salut și bine te-am găsit la ziua 11 din Contraband Police. Eu sunt vameșul Vericu și pare că am lăsat prizonierii peste noapte în mașină și au scăpat. Nie tapto. Это залежно, как заключники есть самотка. Da, capitane Jurij, știu că nu a fost o faptă demnă de un vameș cu un rang așa înalt ca mine. Văd că ziua de astăzi începe numai cu vești proaste. Bine că se deschid noi locuri de muncă și poate nu mai încearcă atât de mulți infractori să treacă granița ei cu marfă ilegală. Se pare că mai sunt 2 contrabandiști neprinși, iar regulile sunt aceleași ca și ieri. Hai cu prima mașină pe ziua de azi. Bună dimineața, vă rog să prezentați actele. Da, este foarte necesar. Domnule Edilormonov, dumneavoastră faceți turism cu porcul. Da, numele este corect. Numărul pașaportului XRF 8825 este bun, pașaport valid și permis de intrare valid. Ia să vedem dacă nu am omis ceva. Să inspectez puțin mașina să văd starea tehnică. Mă scuzați, nu intenționam să urc în mașină. Vă rog să urcați înapoi. Între timp mai fac o verificare UV și puteți pleca. Domnule Edilormonov, nu aveți voie cu bunuri în țara noastră, fiindcă veniți din Kingdom of Erki. Să vedem cu ce se prezintă următoarea mașină. Aoleu, se pare că domnul era în regulă. Bună ziua și dumneavoastră! Mă bucur pentru fiul dumneavoastră. Domnule Liz Noikov. Număr pașaport R55ZX3ZB, ambele acte valabile. Să facem o mică inspecție UV. Vă rog să părăsiți autovehiculul și să așteptați până termin. Sigur, nimic ilegal în această mașină. Sunteți arestat pentru trafic cu cocaină. Acum să vedem ce cantitate încerca domnul nostru să introducă în țară. Un pachet în torpedou. Mai avem un pachet în spătarul de la scaun. Nimic aici. Nimic aici.
Se pare că mai avem ceva în această anvelopă. Unde îmi este cuțitul? Cred că s-a stricat. Merg să iau altul. Perfect. Acum să continuăm. O, 2 pachete aici. În bară nu are nimic. Se pare că nici la motor. Dar mai avem ceva aici. Încă un pachet. Cred că asta e tot. Băiatul nostru avea 5 pachete de cocaină. Facem ceva bănuți pe ele. Perfect, 4 din 4. Avem și un bonus de $130 pentru asta. Să vină următorul client. Mai avem doar un contrabandist cu mașina verde. Bună ziua, vă rog să prezentați actele dumneavoastră. Desigur, vei le dau de îndată ce termin verificarea. Deci, domnul Harunain Salu. E bine aici și aici și aici. Numărul pașaportului 55D37Q42 se pare că nu corespunde. Pașaportul este valid. Cardul de angajat este valid. Mașina se pare că este într-o stare tehnică bună. Să facem o mică inspecție UV. Ne pare rău, domnule Harunain Salu, dar actele dumneavoastră nu sunt în conformitate. Văd că sunteți și profesor. Regulile noastre consideră că meseria de profesor nu este necesară. O zi bună să aveți! Greșeala ați făcut-o dumneavoastră venind cu numărul la pașaport greșit. Văd că avem o mașină verde. Oare avem de a face cu un contrabandist? Bună ziua! Vă rog să părăsiți autovehiculul și să așteptați până termin. Vă rog să mă lăsați să-mi fac treaba. Noi știm din surse că o mașină verde încearcă să treacă granița cu mărfuri ilegale, deci am obligația să fac o verificare mai amănunțită. Maximov, bagă și tu bagajele domnului înapoi în mașină. Vă rog să urcați înapoi în mașină.
Lista de mărfuri pare în regulă. Văd că sunteți jurnalist. Nu ne este permis să acceptăm jurnaliști în țară. Poza din pașaport bună. Daian Chizorig. Număr pașaport 7955411. Este bun. Cardul de angajat este valid. Pașaportul este valid. Hai să vedem daunele. Avem o roată spartă aici. Avem un far spart dreapta față. Ne pare rău, însă din prisma faptului că sunteți jurnalist, nu aveți acordul să treceți granița. Parașto oșipca! Să vină următorul client. Domnule Daian, aveți grijă la colegul meu. Șoleg. Bună ziua! Vă rog să părăsiți autovehiculul și să așteptați până termin. O promovare bine meritată. Mulțumesc, șeful. Iliot sabik sărașta? Da, este foarte necesar. Nid vaci fundra taiet! Vă rog să mă lăsați să-mi fac treaba. Lista de mărfuri pare în regulă. Domnul Wadih Farhat. Poza din buletin nu este corectă. Număr pașaport M6Y6K9GV. Este bun. Hai să vedem daunele. Bară lipsă în față. Lipsă oglindă dreapta. Lipsă bară spate. Geam dreapta față spart. Ne pare rău, însă poza din pașaport nu corespunde. Vă rugăm să vă reînnoiți pașaportul și să reveniți. Parașto oșipca! Se pare că am terminat pe astăzi. O seară bună, domnul! Это все, Мачденная. Ah! Am uitat să verific data de expirare a pașaportului. Oricum trebuia să și-l reînnoiască. Noapte bună, coleguți! Dacă ai ajuns până aici, nu uita să lași un like și un comentariu să-mi spui dacă ți-a plăcut genul ăsta de clip. Iar dacă vrei să știi când postez următorul clip, activează clopoțelul ca să primești notificare.